Salut! După cum v-ați dat seama și din titlu, azi o să fac un booster KFC și niște crispy KFC pe care o să le servesc cu niște cartofi prăjiți și niște sosuri care o să le combin eu pe aici, vă arăt eu, cu niște maioneză iute. O să vă prezint rapid ingredientele. Am aici niște cartofi prăjiți congelați pentru prăjit. Aici am aproximativ 100 de grame de făină și 100 de grame de amidon. Eu am scăpat puțin mai mult amidon, deci puneți doar 100, că probabil o să rămâne. Aici am o linguriță de piper negru măcinat, o linguriță de usturoi pudră și o linguriță de sare. Am 850 de grame de pui, adică 3 bucăți de piept, din care o să facem și crispy ca să nu risipim nimic și să obținem și o formă bună pentru booster. Știu că boosterul e făcut cu pulpă, din câte am înțeles, dar e ok, noi facem cu piept de pui, pe care o să-l batem cu ajutorul foliei. Asta ce am pus-o deja aici. Marinada pentru pui, care o să fie rapidă. Am aici un cub de pui, o linguriță de piper, o linguriță de pudră de usturoi și un vârf de linguriță de pudră de curry, care, să zicem, ăla ar fi un secret. Tot așa un ou pentru pui. Eu o să folosesc chiflă din asta brioșă, care e un pic mai mare și un pic mai dulce. Nu știu dacă la KFC tot așa, sincer n-am mâncat de mult de la KFC. Iar aici am niște cașcaval, am și cheddar și cașcaval normal, românesc, și 4 felii de gușă feliate, nu prea groasă, nu prea subțire, ca să fie ca și baconul nostru. Iar ca și sosuri am niște maioneză, niște ketchup și niște pastă de iute care o să amestec cu niște maioneză și o să facem maioneza iute. Prima dată eu o să bat puiul și după aia o să tai bucățile pentru crispy și pentru pui ce mai iei. Deci prima dată batem puiul, nu-l tăiem. O să-mi pun și o mănușă. Deci nu tăiem puiul, prima dată îl batem. Și că vedeți că el are părțile mai groase, părți mai subțire. Asta e o parte mai fragedă de aici, care o să folosim mai mult pentru crispy. Iar pentru sandwich-ul de pui o să folosim partea asta mai groasă după ce o bat. O să o bat acum și vă arăt după ce e gata bătută cum ar trebui să o batem. Adică o batem doar pe partea asta groasă. Aici nici nu trebuie să-i dăm deloc, că oricum facem crispy din partea aia. Doar o facem cât mai egală posibil. Nu o batem mult. Da, deci cam atât, nu trebuie, uitați cât am bătut-o, foarte puțin. Poate s-a mărit cu 10-15% ca și volum. Iar acum o să încercăm să tăiem și pentru crispy bucăți și ca să ne rămână totuși o bucată cât mai mare pentru chiflă. De aici cred că pot să fac un crispy sau două. Oricum avem 3 bucăți de piept la 2 sandwich-uri, deci e ok. Și cam astea ar fi 2 crispy-uri, să zic așa, mai măricele. Și asta ar fi bucata noastră de pui pentru sandwich, pe care dacă vreți puteți să-l mai bateți, dar eu nu o să-l mai bat. Și revin după ce le bat pe toate și le tai și o să vă arăt următorul pas. Deci am terminat de tăiat și bătut și după cum vedeți o să iasă 2 din astea mari boostere pentru booster și 10 bucăți de crispy. Și acum tot ce rămâne de făcut e să amestecăm aici, să amestecăm marinada pentru pui și să punem puiul la marinada. Am aici un bol mai mare în care o să pun condimentele de aici și un ou. Nu trebuie bătut ouul neapărat, că îl amestecăm după aia. Și acum punem condimentele de aici peste ou. Și cu mănușa, dacă tot o avem, putem amesteca un pic. Cubul de pui încercați să-l fărâmați în bucăți cât mai mici, înainte să-l puneți aici. Și acum o să iau tot cu mănușa puiul și o să-l transfer în bolul ăsta. Și după aia mai amestecăm împreună odată. Și sper că pudra aia de curry o să facă ceva bun.
data trecută când am încercat și am pus așa puțină pudră, din ce am văzut a ieșit mai bun la gust. Dar nu prea pot să-mi dau seama că e puțină pudră. Și masaz puiul până absorbe ou și condimentele. Și o să punem o lingură din amestecul de făină și amidon de aici, pe care o să-l amestec imediat și o să pun. Și lăsăm puiul să stea așa 2-3 minute, cât timp aveți. Nu trebuie să stea mult la marinat, că o să păstrăm toate condimentele pe el. Și după aia punem 2-3 linguri aici peste pui, care o să îngrașe marinada și o să ajute și să se lipească. Plus un pic de ulei o să mai punem. Am amestecat cât mai bine ăsta. O să-l mai amestec și mai bine. O să pun 2 linguri peste pui și ou. Și îl amestec din nou, îl masez bine, să zic așa. Asta o să ajute să se lipească și mai bine de pui, condimentele. Scuze, el s-a vrea să iasă afară. Și vedeți că se îngrașă și se lipește de pui fără să rămână în bol condimentele. După ce îl lăsăm un pic, și mai bine o să se lipească. Plus că ăsta să ne dea și un înveliș care o să ne ajute să se lipească făina de el înainte de prăjire. Și acum un truc care o să ne ajute dacă tot aruncăm mănușa și ea e murdară de condimente. Luăm condimentele de pe bol și le facem așa în făină. Și asta o să ne dea ca și niște fulgi care specific KFC, să zic așa. N-avem de ce să pierdem condimentele astea. Și tocim fulgii ăștia care o să ne dea un gust, adică o textură, mai bine zis. Și un gust, că e deja un gust. Revin după ce trec la următorul pas. Deci am strâns un pic pe aici. Puiul o sta vreo 5 minute în marinada cu ou. Mai curățăm așa de pe margini, că n-are rost să pierdem condimentul și vă zic, ne ajută să facem niște fulgi din ea. Și acum o să iau puiul, îl trec pe aici, presez destul de bine să absorbă cât mai mult amidon și făină. Și încep cu astea mai mici, prima dată. Crispy-urile, să zic așa, mai bine zis. Și le presăm bine. O lăsăm așa într-o parte să stea până punem următoarea. Eu am mai făcut crispy, tot ceva în genul ăsta, poate un pic mai complicat. Asta e mai simplu și mai ușor. Dar dacă vreți să vedeți, să vă pun rețeta în colțul din dreapta de sus. Și vedeți cum rămân niște chestii din astea așa, pe mânușă, ca și niște fulgi. Aia o să ajute să primim o textură ca și la KFC. Deci n-are nimic, că ne murdărim un pic pe mână. Bine, dacă aveți lichid mult, nu e ok. Dar așa câte un pic e perfect. Terminat și ultimul crispy și nu le puneți unul peste altul. N-are nimic dacă se ating un pic, dar încercați să nu le puneți chiar unul peste altul. Și acum o să facem și bucățile astea mai mari. Încercăm și pe astea să le presăm un pic în făină, cea minune. Și le lăsăm tot așa să absorbă cât mai bine. E important să absorbă cât mai multă făină. Dacă vrem să iasă crocante. Și vedeți că el deja s-a mărit mult. La fel și crispy-urile, când le dăm prin făină și prin amidon sau pe zmet, după caz,
cresc mult. Lăsăm așa să stea în făină. Și îl facem și pe ultimul. Tot așa. Lăsăm să stea și punem uleiul la încins după ce stau vreo 5 minute așa în amidon, să absorbă amidon. Și prima dată să prăjesc crispiurile, că e ok dacă se răcesc un pic, dar ăsta avem nevoie să fie cald ca să topească cașcavalul în sandwich. Revin când am uleiul deja încins și pun la prăjit. Ce am strâns un pic de pe aici, am pus uleiul la încins, îl mai las vreo un minut și vedeți cum puiul deja a absorbit și arată cu fulgi ăia. Arată bine cu fulgi, vreau să zic. Între timp am pus aici 3 linguri bune de maioneză și o linguriță de sos din ăsta iute. O să trec la spatula mea de silicon, că nu-mi place cum sună din gură. Și o curățăm să nu risipim. Cu spatula nu prea pot să iau din borcan, din aia am folosit din gură pentru maioneză. Că în tubul de maioneză ce l-aveam aici nu prea mai era maioneză. Și amestecăm asta cât mai bine. Și ăsta ar fi, să zic așa, un sos samurai și pentru cartofi și pentru pui. Aici mi-am pus sos de maioneză cu usturoi, tot așa pentru crispy și cartofi. Dar sosul ăsta să-l folosim și la booster, burger, cum celui sandwich de pui. Și vedeți, arată cam așa, portocaliu. Nu e foarte iute, e numai bun. Și între timp ce fac crispiurile de pui și înainte să pun pieptul, o să pun și baconul ăsta pe grill ca să prindă, să se facă de fapt, nu să prindă culoare. Oricum o să prindă culoare. O să mut camera dincolo ca să vedeți și voi cum prăjesc puiul. Și baconul. Că până la urmă și asta e interesant să vezi, că auzi cum sfârie mâncarea și așa mai departe. Că mă uit și eu la alte rețete pe net. Și puiul, uleiul eu zic că e cam destul de bine încins. Am o bucățică mică pe aici pe undeva. Mă gândeam să pun aia, dar o las așa. O pun pe asta. Da, e ok. Cred că o să pun 5, pentru că erau 10, dacă le-am numărat bine. Și atunci o să fie egale. Cred că mai rămas 5 aici. Da, mai este una mică pe aici pe undeva. O să o pun și pe asta. Astea le prăjim cam vreo 2 minute pe o parte și 2 minute pe cealaltă, pentru că pierde pui, nu trebuie să gătim mult. Deja au trecut vreo 2 minute, să zic așa, putem întoarce. Unele și mai lungi, unele mai late. Dar n-a venit. Și deja miroase bine. De la pudra de usturoi și cubul de pui. N-are cum să nu miroase bine. Le mai las așa 1 minut, jumate, 2. Și revin când iau prima tură. Trecut vreo încă 1 minut, jumate. Și bucata asta mică o să o scot. Și bucățile mai mici le putem lua înainte să se usuce. Care vedeți că nu mai fac așa multe bule, înseamnă că nu mai prea au umiditate în ele. Cum e asta? Putem scoate. Și asta că e mai
subțire. Eu le scot fără șervețel de hârtie ca să nu facă aburi. La cartofi folosesc șervețel de hârtie, dar la asta nu, la pui. Puteți folosi dacă iese uleios tare, dar după aia scoateți repede hârtia de sub el. Și astea sunt cam gata. Le prăjesc celelalte 5 și după aia revin când le prăjesc alea mari. Și bacon. Am scos și ultimul crispy. Punem pe celelalte. Și acum adăugăm astea. Și o să dau crispy-ul la o parte și o să pun și baconul la prăjit. Astea tot cam atâta timp ar trebui lăsate. Nu mai mult. Adică maxim, poate un pic mai mult, dar nu mai mult de 3 minute pe parte, 3 minute pe altă. Între timp o să pun bacon, care nu îl lăsăm mult. Punem doar așa cât să își schimbe un pic culoarea și să se strângă un pic. Prăjim baconul și ne întoarcem astea după un minut, două. Așa, deci între timp am prăjit și pieptul. A răsturit mult pentru că e mare și are multă umiditate. Dar deja crispy și noi vrem să păstrăm totuși umiditatea. Și o să vă arăt imediat cum arată mai bine. Mai îndeaproape. Am prăjit și baconul, la care am închis stocul. Cam așa ar trebui să arate filetul. Aici probabil am pus prea puțin înveliș și crispy-urile. O să scot și baconul de aici, tot aici cu crispy. Baconul ăsta a prins mai multă culoare. O să șterg tigaia asta de ulei și o să pun chiflele tot aici. Nu ștergem de tot de ulei. Putem păstra niște ulei să se prăjească bine chifla, în loc să punem unt. Pornim focul la minim. Și o să pun chiflele acum. Punem cu partea asta prima dată în jos. Putem presa un pic să prindă și urmele de faine de grill. Și o lăsăm să se încălzească un pic. După ce prind și chiflele un pic de culoare, putem să facem burgerul. Deci o să pun și niște cartofi aici, am uitat de cartofi. Da, deci am întors chiflele. O să mut camera aici și o să vă arăt cum fac cu puiul, ca să mă asigur că o să se topească cașcavalul cât mai bine. Vede și pe Shrek. Aici. Am gustat un crispy cu sos din ăsta samurai și chiar e bun. Puiul încă e foarte cald și bine. Și punem 2 bucăți de astea care se topesc mai ușor. Și cheddar-ul punem deasupra. Și am terminat bateria, dar cred că aici am rămas. Și pun cheddar-ul deasupra. Lăsăm și pe ăsta pe pui așa să se topească. Și putem să-l punem înapoi aici ca să mențină cald. Puneți gata chiflele. Chiflele o să le scot aici pe tocătorul ăsta. Așa cel mai ușor să și ansamblăm. Chit focul la chifle. S-au încălzit destul. Și o pun și o culoare ca lumea. Nu s-o ars. Eu zic că super. Și acum o să pun maioneză din asta pe unul dintre ele pe fundul chiflei și pe celălalt o să pun ketchup. Cred că poate era mai bine dacă aveam barbecue sauce în loc de ketchup, dar nu am. Deci o să pun
din asta și ketchup doar. Maioneză de usturoi nu vreau să pun, că nu vreau să-i schimb gustul prea mult. Din ce știu eu, ăsta cu un sos barbecue ar merge cel mai bine. Dar acum facem cu ketchup. Un ketchup iutil. Cartofii să fac. Și acum putem să punem puiul înapoi. Adică nu înapoi. Să-l punem pe chiflă. Și eu zic că ar fi cam atât. Simplu. Și ușor. Voi puteți pune ce ați mai vrea voi. Și acum o să iau niște hârtie de cop și o să-l împachetez. Eu îl împachetez sincer pentru că se încălzește tot la un loc. Se topește cașcavalul mai bine. Nu-l presăm prea mult. Decât dacă vă place așa. Să-l presat. Și punem așa să stea. 1 minut, 2 până și cartofii iese. Dar între timp vreau să vă arăt cum arată. După ce se topească și cașcavalul, o să fie și mai... Am uitat să pun bacon. Da, e ok. O să-l pun la final. Și cam așa arată crispul. Și cu sos din ăsta samurai. Am făcut cam mult pentru mine. Crispiurile astea o să fie bune și a doua zi, zic eu. Revin după ce scot cartofii. Da, deci pe unul l-am desfăcut ca să pun bacon și uitați cum s-a topit cheddar-ul. O să pun tot baconul pe una singură și pe aia altă o las fără bacon. Sper să se moaie și bacon un pic. Și o închid iară la loc. Și cu bacon. Și revin cu farfuria finală. Așa, deci după cum puteți vedea, sper că se vede cât de cât ok. Am scos și crispiurile și cartofii și sandwich-ul. Acum tot ce mai rămâne e să degustăm. Prima dată cred că o să degust din ăsta fără bacon, care are o bucată mare de pui și cașcaval. Da, deci puiul nu e uscat, e bun. Asta e ăla cu ketchup doar. Sosul ăsta samurai la fel e super. Și ăsta e ăla cu bacon. Și cu sos samurai. Da, deci baconul se combine perfect, sincer, cu puiul. Parcă nici nu simți bacon, ci un gust mai intens de pui.
Poate și de la sosul samurai, nu știu. Putem vedea dacă îi schimbă gustul ăsta dacă punem și ketchup și samurai. Cașcavalul topit. Da, deci se schimbă mult gustul cu sosul ăsta. Merită. Probat. Iau și niște maioneză de usturoi. Mai bună. O să mănânc și un crispy cu voi, am mâncat deja câteva. Încă sunt crocante, chiar dacă peste le-am făcut primele. Sper că ți-a plăcut și clipul ăsta și rețeta asta. Sper să încerci și tu. Nu uita să dai un like, un subscribe dacă nu ești deja abonat. Și ne auzim cu următorul clip. Salut!